Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou vlog. N-am mai postat de ceva vreme, îmi pare rău. N-am mai postat cu acest TV pentru că, de ce să mă mint, am avut un ATV, am luat un ATV, m-am plimbat cu el și nu prea m-am ocupat de acesta. Îmi pare rău că n-am neglijat, l-am cam neglijat, recunosc. Acum încerc să vă mai spun una alta, că l-am desfăcut din nou, după cum se poate observa. L-am desfăcut din nou și am comandat o bobină, trebuie să-mi vină mâine. Când vedeți voi vlogul ăsta, s-ar putea să fi venit deja bobina. Nu știu sigur. Uite. După cum s-a văzut, ATV-ul acesta a fost învelit cu această prelată, pentru că aveam un garaj acolo, în acea parte de la întărâmat, că era urât în primul rând. În al doilea rând, nici nu prea am mai venit pe aici. Și hai să vedem ce mai putem să vă arăt, ce mai pot să vă arăt acum, momentan. Bun, aici sunt mufele pe care le-am desfăcut, sunt numerotate, după cum se vede, toate numerele sunt numerotate. Optul acesta, cred că este bobina, am luat mai multe la rând. Bobina este la un băiat, bobina mea, că am dat să o caut. Am desfăcut bobina, bateria este pusă după ATV-ul, un ATV alb. O să vă pun poze aici. Am schimbat bateria, am pus bateria după al meu pe ATV-ul celălalt, s-a încărcat bateria cealaltă, bateria veche. Bun, hai să-l dăm puțin de aici ATV-ul. Bun. N-am mai postat cu el, cred, undeva, nu cred, 4 luni m-am uitat eu acum pe YouTube. De 4 luni n-am mai postat cu el. L-am demontat din nou. Cam așa arată acum. Așa arată el acum. Haideți să vedem cum se prezintă. Bun. Cheile aici. Acestea sunt cheile. Asta este telecomanda lui. Are baterie, după cum se vede. Cheia la ATV. I-am pus contact nou, după cum se știe. Un breloc aici frumos. ATV-ul este într-o stare bună. Să știți că o să-l fac, o să-i cumpăr punta pe spate. Vreau să-l pornesc mai întâi. Vreau să-l pornesc. Când îl pornesc, o să mă ocup de el mai detaliat, mai... Nu știu cum să vă explic. Mai mult o să mă ocup de el. Vreau să-l fac. Vreau să-l vând. O să-l vând. Am acte la el, am tot. Acte, vă facem și contract vânzare-cumpărare. Am acte, tot ce trebuie la el. Ce să mai zic? L-am luat de nou. ATV-ul nu prea a fost mers, pentru că, știți, a fost un an tras pe dreapta. Un an nu m-am plimbat cu el. Are, cred că, vreo 1000 și are kilometri. I-am făcut 4-5 schimburi de ulei. Nu că a fost necesare sau că am mâncat ulei. Eu am schimbat că, pur și simplu, am vrut să-i prelungesc viața motorului. Că așa este bine. Ok, contactul nu am nimic pe el momentan. N-am nici contact, nici bord. Am dat tot jos. O să-i dăm la automat în telecomandă puțin. Bine, n-am bobină, n-am nimic. Nici bujie. Da, totuși. Așa se aude motorul. Bun. Nu mai dau la automat, că n-are sens. ATV-ul este într-o stare, după cum se vede, deplorabilă momentan. Nu prea mai am avut ce să-i fac. I-am comandat bobina. Acum i-am luat firele astea la rost. Am încurcat mufa. Deci am încurcat mufa de la farul pe spate. Farul mergea pe frâna hidraulică. Mergea pe frâna aceea, dar pe frâna asta din dreapta nu se punea senzorul. Adică eu când puneam frâna aia, de-aia mi-a ars bobina. Că mergea bobina în continuu, dădea curent în ea. Și când ne-am schimbat mufa, că am văzut că nu se aprinde la asta, ne-am schimbat mufa, am observat care e problema. I-am cumpărat niște siguranțe, o să vă arăt imediat. Aici am luat niște șuruburi pentru puntea spate, după cum se observă. Da.
Am luat niște șuruburi. Ce să vă mai spun, astea sunt șuruburile lui. Asta aici. Închidem la loc. Acum o să vă arăt și siguranțele. Aici este bordul, după cum se vede. Bordul, farul spate și contactul. Contactul, cum v-am spus, este nou. Facem și o probă. Merge foarte bine. Nu contează asta, mă rog. Bun, aici avem două siguranțe. Avem două siguranțe de 20 de amperi. 20 de amperi. Și aici avem 8 siguranțe de 15 amperi. Astea normal sunt la TV-urile chinezării. Astea ale noastre. Astea sunt un pic mai mari. Se ard mai greu astea. Dacă e ceva. Bun. Sunt noi nouțe. Aici am cumpărat de la Dedema niște șuruburi, o cutie de asta. Tot pentru ATV-ul. După cum se poate observa. Niște șuruburi tratate. Mai am și în partea asta tot așa șuruburi tratate. Aici am cu frână și aici am șuruburi tratate normale. Toate astea pentru ATV-ul. O să-i pun și o siguranță de asta, să văd dacă o mai arde acum. Am totul scos după el, dar mă rog. Facem un test, putem spune. Astea am să le pun în cutiuța asta ca să nu le pierd. Aici cred că o să pun totul despre ATV-ul într-o cutiuță de asta. O siguranță am luat-o de 15 amperi. Bun, aici sunt firele. Le scoatem să nu mai fie pe direct. Acum sunt pe direct. Punem o siguranță aici. Stați puțin să mai strângem. Bun. Ok, m-am speriat. Siguranța este pusă. După cum se vede, nu mi-a ars-o momentan. Și sper să nu mi-o ardă. Hai să dăm la automat. Bun, dă la automat. Siguranța nu mi-a ars-o, pentru că nu are cum să mi-o ardă. Dacă se ardea, stai să vă și explic. Dacă s-ar fi ars atunci când am dat la bobină, când am pus bobina. Când am pus bobina, știți că mi s-a ars. Dacă mi s-ar ardea vreun fir sau ceva pe instalație, ar fi trebuit să-mi ardă și acum bobina, teoretic. Deci, nu bobina, pardon, trebuia să-mi ardă siguranța. Siguranța nu mi-a ars-o, ceea ce e foarte bine. Firele sunt intacte, nu mi le-au ars. Mai mă uit o dată la siguranța asta, este întreagă. Dă la automat, nu mi-a ars-o, este tot în regulă. Bun. Părerea mea este că ATV-ul o să ia siguranță așa. Dacă e ceva, dă scurt și mi-o arde iar. Hai să-i punem și bordul, contactul, în afară de bobină. O să-i pun tot ca să văd dacă mi-o arde. Bun, am zis că nu mai are sens să pun. Ce să mai... S-a ars din cauza bobinei. Nu mai am ce să mai spun. Motorul nu este umblat în el, este un motor țiplă. Neumblat în el, doar carburatorul curățat. În rest, nicio problemă, n-am avut cu el decât puntea. Aici mulți nu au așa pe pivot sau pe direct. Roțile exemplare. Hai să vă arătăm și carena. Bun, aici este o cabănuță, ceva, nu știu să vă zic, ceva din lemn. Aici este carena lui. Șaua, stați că nu cred că se vede. Bun, aici este șaua cu ăsta în față. De aici, capacul de la bord. Fierul din față. Poate sunteți interesați când îl fac. Poate vreți să-l cumpărați sau ceva de genul, de-aia vă arăt.
Da, mai durează, eu vi arăt de acum că nu prea am ce să fac la el, să mai postez un video. Aici avem o cască pentru ATV-ul. Hai să vă arăt și bulbarul pe spate. Bulbarul pe spate cam așa arată. Acesta este bulbarul pe spate. Aici este rupt, mi l-a rupt un prieten, un fost prieten. Acolo a fost sudat, dar nu a fost sudat bine. Cred că pe ăsta o să-l schimb, că e 1.500.000 sau ceva, unul gros și mai bun. O să-l cumpăr. O să vi-l dau și pe ăsta la pachet cine vrea. Ăsta vine aici, sudat. Ce să vă mai spun mai mult? Eu sunt în județul Olt. Cine este în apropiere poate să scrie pe aici dacă e interesat. Dar nu acum. Mă rog, vorbim despre niște chestii care ATV-ul încă nu este făcut. Aici este seria de șasiu. Câte kilograme are ATV-ul? 125 cc. Na, cam asta e. Acesta este ATV-ul. Na, ce pot să vă mai spun? Că deja m-am cam lungit. Nu prea mai am ce să vă arăt. Vă zic sincer. Nu prea am ce să vă arăt la el. Că nu m-am apucat de el și nu am ce să vă arăt, vă zic sincer. Eu acum trag de timp, vă mai arăt una alta, ca să nu vă plictisiți. Ca așa putea să zic, salut, n-am mai făcut nimic la el, n-am de care ne-a jos și aia e. Acesta e. Bun, cam acesta a fost ATV-ul. Nu mai am ce să vă mai spun. Dați și voi un like, apăsați pe butonul de subscribe. Na, ce să vă mai zic. Ne auzim la următorul videoclip. Pa, pa!